Gala de box cumva noi o aveam în plan, pentru că știți că visul lui Robert este de a ajunge și el boxer profesionist. Știți că v-am mai povestit de-a lungul clipurilor. Pe Robert îl știți, spiritistul nostru care vine cu noi în clipuri, are și el un vis de a deveni boxer profesionist. Nu aveam un plan gala asta la un moment dat, dar nu plănuiam să o facem acum atât de rapid. Asta până când ne-am întâlnit cu Daniel Buciuc, care va fi main eventul galei, și ne-a împărtășit și el dorința de a participa în gală și totodată dorința lui practic pe termen lung. Și Daniel e un om, bine, amândoi de fapt sunt niște oameni în care am totală încredere că vor ajunge departe. Și ne-am întâlnit, am discutat și am stabilit să organizăm această gală. Scopul practic cel mai mare al semimaratonului și al galei și al tuturor evenimentelor sportive pe care le voi organiza sunt de a promova sportul, pentru că de când m-am apucat de alergat viețile mele, și cred că am un an de zile, cred că am chiar mai mult de un an de zile, nu, mint. Bine, în teorie eu m-am apucat acum un an și ceva, dar alergam așa la mișto, nu știu, 10 ture de bloc sau la modul sprint și de-astea, dar de când am început să fac long run-uri, adică de 10 km, 15 km și așa mai departe, bine, mai mult de 15 km n-am alergat niciodată, nu prea mă țin picioare momentan, dar ajungem și la 21, ajungem și la mai mult, nicio problemă. De când am început să fac asta viețile, ceva s-a schimbat în mine și nu doar din punct de vedere sănătate și fizic, dar s-a schimbat mental. M-a ajutat să realizez că limitele sunt impuse cumva de minte și le poți doborî. Real vorbesc. Adică eu, gândiți-vă că înainte să alerg, aveam impresia că să alergi 2 km sau 1 km e enorm, e insane de mult. Și prima dată când am alergat 5 km și după aia în 2 zile am alergat 11. Adică mi-am demonstrat mie că, bă, uite că se poate, gen. Chiar se poate și s-a putut cumva aproape din prima. Și de când practic sport, adică de când alerg, mă simt altfel. Mă simt chiar o variantă mult mai bună a mea. Dar gen, în mod real, nu zic asta doar ca să fie zisă, vă spun cât pot de sincer și știți că am mai zis-o de-a lungul live-urilor și vă tot încurajez să vă apucați de sport. Trebuie să vă apucați toți de alergat sau toți de box sau toți de fotbal sau și așa mai departe. Trebuie să vă apucați de sportul cu care voi rezonați. Înțelegeți că fiecare om are gusturile lui, rezonanțele lui și așa mai departe. Dar trebuie să vă apucați să vă mișcați, credeți-mă, pentru binele vostru, nimic altceva. O să vedeți o schimbare enormă în bine.